mărturisesc. Eu sunt profund onorată, emoționată și intimidată de fapt de invitația de a mă afla alături de dumneavoastră într-un asemenea moment solemn și cu adevărat important. Colegiul Mihai Eminescu din Buzău a fost timp de 5 ani într-un amplu proces de reabilitare. Clădirea construită în anul 1919 avea mare nevoie de reparații. Cât timp au durat lucrările, elevii au învățat în sediul fostului liceu Nenițescu. Acum s-au întors oficial acasă odată cu festivitatea de inaugurare. E adevărat, după 5 ani de zile de muncă, cu investiții mari, peste 1 milioane de euro, dar a reușit un lucru grozav. Patrimoniul înseamnă salvarea identității. Astăzi, la Mihai Eminescu, iată că salvăm identitatea acestei clădiri și salvăm și identitatea oamenilor care sunt legați de generații și actuala generație de ceea ce înseamnă învățământul la Colegiul Național Mihai Eminescu. Noua imagine a școlii nu face decât să ne onoreze și să ne oblige să păstrăm standardele unui învățământ de calitate pe care școala noastră l-a demonstrat cu prisosință de-a lungul timpului. Elevii Liceului de Artă au oferit un spectacol.